Bine ați venit la a treia lecție a cursului nostru de limba engleză pentru începători. Astăzi vom învăța cum să salutăm și să ne prezentăm în limba engleză. Aceste expresii sunt esențiale pentru conversațiile de zi cu zi. Haideți să începem! Pentru a saluta pe cineva în limba engleză, vom folosi hello pentru a spune salut sau bună. Pentru a ura cuiva bună dimineața, vom folosi expresia good morning. Pentru a-i spune cuiva bună ziua, vom folosi expresia good afternoon. Pentru a-i ura cuiva să aibă o zi bună, îi vom spune have a nice day. Pentru a-i spune cuiva bună seara, vom folosi expresia good evening. Pentru a-i spune cuiva noapte bună, vom folosi expresia good night. Iar pentru a-i spune cuiva la revedere sau pa, vom folosi goodbye sau bye. Acum vom învăța și câteva întrebări de bază. Cum te numești? Vom folosi expresia what is your name? Pentru a răspunde la această întrebare, vom folosi expresia my name is, adică înseamnă mă numesc, Andreea, de exemplu. Cum ești? How are you? Eu sunt bine, mulțumesc. Tu? I'm fine, thank you. And you? Sper că v-a plăcut lecția noastră de astăzi. Acum știți cum să salutați și să vă prezentați în limba engleză. Exersați aceste expresii zilnic pentru a vă îmbunătăți abilitățile de comunicare. Ne vedem la următoarea lecție!